Doamnelor și domnilor, începem jurnalul de astăzi cu o informație de ultimă oră. Magistrații Curții de Apel București au decis să desființeze sentința prin care Adi Deșeuri Hunedoara era obligată să plătească o amendă judiciară de 1 milion de lei în urma semnării contractului cu firma de salubrizare Supercomesa. Decizia este definitivă. Vom reveni în jurnalul de mâine cu noi informații.